Pentru protejarea mediului înconjurător, Uniunea Europeană a impus țărilor membre diminuarea cantităților de deșeuri depuse la gropile de gunoi prin colectare selectivă și reciclare. Statul român riscă sancțiuni care se concretizează printr-o serie de penalități, iar penalitățile se vor reflecta în prețul pentru salubritate plătit de cetățeni. Singura soluție pentru atingerea țintei de colectare și reciclare a deșeurilor este responsabilizarea populației. La nivelul municipiului Buzău, administrația publică și operatorul de salubritate au făcut eforturi prin implementarea proiectului Sacul Galben, înființarea stației de sortare a deșeurilor și a platformelor, insuficient, în opinia Agenției pentru Protecția Mediului Buzău. Implementarea acestor proiecte a avut ca efect reducerea penalităților plătite de către municipiul Buzău la Fondul pentru Mediu, fără însă a garanta că începând de anul viitor se pot menține pentru populație costuri rezonabile pentru eliminarea deșeurilor municipale. Pentru atingerea acestui deziderat ar mai trebui implementat un proiect pentru colectarea selectivă și compostarea deșeurilor biodegradabile, care, din practica la nivelul țării noastre, știm că reprezintă cam 50% din cantitățile de deșeuri pe care le generăm noi în gospodărie. Deocamdată, RER Buzău, operatorul de salubritate, nu a luat nicio decizie în privința majorării tarifelor. Încă nu se știe exact dacă se va aplica sau nu acciza la gunoi. În momentul de față nu anunțăm niciun fel de mărire a taxei pentru serviciu de salubrizare. Prețul rămâne același de 11 lei și 10 bani per persoană la persoanele fizice. Într-adevăr, din anul 2017 se introduce o taxă de mediu introdusă de Agenția Fondului pentru Mediu. Trebuie să acționăm riguros la depozitarea separată, deșeuri menajere și deșeuri reciclabile. Totul depinde de generator. Asta înseamnă ca persoanele fizice să își gestioneze astfel încât tot ce înseamnă menajer să ajungă în sacul negru sau în pubela neagră, tot ce înseamnă reciclabil separat. De ei depinde modificarea prețului, pentru că în cele din urmă operatorul de salubritate pune la dispoziție toată infrastructura necesară respectării normelor de mediu, însă este important ca utilizatorul să respecte la rândul său normele de depozitare. Investiții în managementul deșeurilor s-au făcut și în județ. La Beceni și Cislău s-au amenajat stații de transfer care deservesc în total 14 comune. La Stâlpu și Costești s-au înființat servicii de salubrizare, iar la Râmnicu Sărat, stație de transfer care deservește 7 comune din județul Buzău.